Bun venit pe canalul Astrovedic. Imaginea pe care o vedeți aici este de fapt imaginea unei hărți, noi o numim prașna, dacă este zilnică sau întrebăm ceva, care de fapt este a datei de 2 octombrie când este eclipsa solară. Și în funcție de unde vă aflați, bineînțeles, se poate vedea sau nu eclipsa solară. Ce va aduce vouă ca energii, dacă o luăm pentru fiecare în parte? Întotdeauna să nu uitați că Fecioara, în orice hartă, este de fapt karma pe care o ai, pentru că întotdeauna reprezintă casa a 6-a, deci invizibil o veți vedea acolo. Se face că toată adunarea de planete este de fapt chiar în ascendentul Fecioară, în timp ce vorbim acum. Luna este în Uttar Falguni Nakshatra și luna, într-o asemenea poziție, are o putere extraordinară pentru unii dintre voi. Depinde pentru fiecare ce vă aduce. Și acest lucru puteți să-l verificați. Voi pune linkurile respective în comentarii. Cei care doriți să vă faceți Tara Balam, deci cei care știți deja în ce semn aveți luna, am explicat foarte bine cum puteți să vedeți zilele benefice în care puteți să faceți ceva și în același timp puteți să citiți tot de pe site Rahu, nodul nord. Rahu îl avem în casa 7 aici. Și întotdeauna să știți că nodurile lunii vor fi față în față la o distanță de 7 case, 180 de grade. Deci, ce vrem să spunem în cuvinte simple? Luna în Uttar Falguni. Uttar Falguni este taurul acela fioros. Deci, aici este o putere extrem de mare, o putere la care puteți să ajungeți acolo unde vă doriți voi. Taurul este extrem de agresiv, competitiv. Deci ei vor ucide ca să câștige. În ghilimele vom spune. Dar în același timp, acel taur este de fapt vehiculul lui Shiva, Nandi the Bull. Deci, aici se îmbină de fapt puterea voastră, interesul vostru pentru ceva la care tindeți să o faceți. În primul rând aveți soarele în hasta. Tot ce ține de mâini, poate unii dintre voi scrieți, poate unii dintre voi cântați la instrumente muzicale, poate unii dintre voi dansați sau chiar faceți yoga. Toate aceste lucruri vă aduc spre ceva puternic, mare. Și încă ceva, semnul acela al taurului, dacă cineva din voi îl aveți, poate aveți o afacere cu semnul taurului, cum este Chicago The Bulls, să știți că vă aduce un mare noroc, pentru că este perioada în care se ridică la suprafață și lupți pentru tot ce vrei ca să iei. Deci nu este valabil numai pentru Fecioară, este valabil pentru toți dintre voi. Pentru că este o acțiune care vă pune de fapt să luptați pentru voi. Și ce este foarte interesant, că oricine va alerga acum după o moștenire de pe tată, pur și simplu nu o mai dorește sau pur și simplu îmi spune nu am nevoie. Ia ce vrei. Acel lucru pe care îl face îi se va da înzecit înapoi.
De ce? Pentru că persoana respectivă va decide și va spune pur și simplu că nu am nevoie de acea moștenire pe care mi-o dai. Pot să mi-o fac singur și pot să o fac mult mai mare decât ar fi trebuit să fie. Iar pe drumul politicienilor, cei care într-adevăr au esența adevărului, nu știu câți dintre ei sunt, cei care într-adevăr vor să exceleze sau să scoată o mulțime de mizerii în afară, vor fi cu siguranță scoase. Aici nu mai este vorba despre ficțiune, aici este vorba pur și simplu de ceea ce poate să scoată. Mercur este o comunicare la care nu te aștepți, dar vedeți voi, e ceva foarte interesant aici. Poți deveni cel mai senzual actor, pentru a nu spune ce tip de filme, sau poți deveni chiar ceva la care tind oamenii, dar au rușinea respectivă. De ce? Pentru că este ascuns, este ceva la care se întâmplă o ridicare extraordinar de mare. Și este Uttara Falguni este atrasă de senzualitate. Dar, în același timp, aici aveți de-a face cu documentare, aici aveți de-a face cu oameni politici care au o putere extraordinară. De exemplu, Donald Trump are această nakshatra, cred că în Navamsha chart. Navamsha este harta căsătoriei. Cred că este Rahu în Uttara Falguni, ceea ce înseamnă că el va face astăzi o acțiune extraordinar de mare pentru a câștiga. Ceva important va fi acolo. Iar noi acum pe eclipsă, Jupiter este în Uttara Falguni. Deci ceva se ridică extraordinar de mult. Dar, pentru unii dintre voi, face din voi cei mai buni avocați, astrologi, human research, cei care sunteți profesioniști în asta, posibil să fiți chiar cineva care îi aduce sau faceți o consiliere în căsătorie sau poate chiar uniți oamenii respectivi, pentru că asta va aduce. Este puterea unui om de a schimba viața celorlalți. Și asta se întâmplă aici. Și în majoritate pentru toți, Saturn nu este neapărat un obstacol aici. Pentru cei care iubesc să muncească, vor avea mari beneficii. Dar încă o dată, Uttara Falguni aduce scriitori brilianți, aduce oameni care iubesc călătoriile și exprimă, poate, prin scriere tot ceea ce simt, ce văd. Faceți afaceri foarte bune aici. Astăzi, de fapt, voi puteți începe o afacere sau puteți pune data căsătoriei, pentru că asta este luptătorul, cel care vrea într-adevăr să câștige, să atingă, de fapt, tot ceea ce voi vă doriți. Asta este, de fapt, energia pe care voi o aveți aici. În plus, aș putea să vă dau câteva remedii foarte frumoase. În Vastu am dat o mulțime de remedii, dar vedeți voi aici, mai ales special pentru cei care aveți Uttara Falguni, deci luna în Uttara Falguni. Dacă într-adevăr doriți ca acea afacere să ia avans, să zicem, ar fi bine să vorbiți pe un podium, ar fi bine să vă exprimați în media, poate, pentru că acest lucru vă ajută, mai ales astăzi. Un alt remediu, cei care aveți Nandi the Bull, este bine să-l puneți la sud-vest, deci specific încă o dată, cei care aveți luna în Nakshatra Uttara Falguni.
Dacă voi puneți nandi de bul pe sud-vestul casei sau cei care nu puteți să-l puneți pe sud-vestul casei, pe sud-vestul afacerii voastre, unde lucrați sau poate aveți office-ul vostru personal, poate fi chiar o cameră de acasă. Ei bine, veți vedea că acest remediu de fapt vă ajută să excelați în afacere. Și cei care nu aveți luna în Uttara Falguni, vedeți ce planetă aveți în Uttara Falguni care vă poate ajuta. Și unde se află acum în funcție de semnul vostru zodiacal. Și un alt remediu foarte frumos este să vedeți unde aveți patul și în primul rând Uttara Falguni, atunci când vorbim de senzualitate, vorbim de pat. Și atunci înseamnă că patul vostru, în special picioarele patului, ar fi bine să nu aibă crăpături. Și este bine să aveți la spatele patului, să aveți acel spătar mare de lemn masiv, pentru că asta va aduce vouă putere. Deci un pat masiv și în spate având, de fapt este în față, acolo unde puneți capul, având spătar mare, masiv de lemn, vă ajută enorm. Să nu scârție. Dacă scârție, trebuie să-l reparați. Dacă are crăpături în picioare, trebuie să reparate. Și niciodată, dar niciodată în viața voastră, chiar dacă nu aveți bani, să nu cumpărați sau să luați un pat deja folosit. Pentru că acest lucru este de fapt tradus ca un fel de iubire-ură în momentul în care tu te culci chiar și într-un pat dintr-un hotel. Uneori vă simțiți bine, alteori nu vă simțiți bine. Deci asta depinde de fapt de resorturile, de hotelere pe care le folosiți sau unde ați mers sau dacă ați putut dormi sau nu. Pentru că nu se știe cine a dormit și ce a făcut în acel pat. Și întotdeauna trebuie să aveți cerșafuri curate și frumos mirositoare. Cerșafurile sunt Shukra, Venus. Dacă vreți să vă meargă bine și în relație, este bine să cumpărați cerșafuri albe, imaculate. Dacă e posibil să aibă un pic de mătase în el, pentru că mătase este Venus, și să le dăruiți unei familii care nu-și permite. Într-o vineri, când vorbim de Shukra, vorbim vineri. Deci, posibil pentru unii dintre voi să fie ceva la care încercați într-o oarecare măsură să vă destindeți din comunitate. Și încă ceva foarte interesant, soarele este în Hasta. Hasta semnifică femela bufalo, bivolului de apă. Și aici din nou revine ceva puternic. Pentru că aici poți include în această familie bizonul, antilopa, bivolul de apă. Din nou este extrem de puternic, pentru că vrea să fie ferm în activități. Asta înseamnă mână. Deci înseamnă că mulți dintre voi aveți talentul de a sculpta, de a picta, poate de a coase ceva. Poate aveți idei foarte bune de a face ceva. Poate că mergeți să fixați ceva. Deci, mai ales persoanele care au o planetă în Hasta, în momentul în care le arăți ceva, este imposibil să nu găsească o modalitate de a fixa ceva. Și în momentul în care vreți să scrieți, uneori e posibil să scrieți chiar în telefonul vostru mobil. Aveți față în față Rahu.
Posibil unii dintre voi chiar să scrieți o poveste de dragoste. Cei care nu ați terminat acea poveste, cei care nu ați avut timpul necesar sau vi s-au pus 1.000.000 de piedici, vă recomand să vă reapucați astăzi, măcar 2 linii, expresii în acea carte. Și în momentul acela se activează ceva în care vă faceți timp să faceți acest lucru. Nu uitați că Hasta este un foarte bun jongler. Este un foarte bun jongler, mai ales la casino. Dar în același timp și de la pickpockets. Deci, cineva care poate să facă totul. E un fel de a îmbina o energie care te lasă fără cuvinte. Dar este în același timp și una dintre cele mai bune nakshatra pentru cei care se ocupă cu comerțul. Orice. Vrei să vinzi medicamente, vrei să vinzi plante, vrei să vinzi, acțiuni, totul depinde de ei. Iar la ei totul merge de fapt ca, cum aș spune, totul merge pe calea aerului. E de ajuns să sune pe cineva sau să spună cuiva și imediat încep lucrurile să meargă. Iar aici este foarte important să folosiți cerneala. De ce? Îl aveți pe Marte. Marte, am spus pentru toată lumea. Să nu cumpărați niciodată pixuri sâmbătă. Pentru că cerneala de la pixuri este de fapt Marte. Dar tu în momentul în care astăzi îți cumperi un stilou sau un pix special, care să fie numai al tău, să nu-l dai din mână. Nu-ți spune nimeni să fie gravat numele tău, ci pur și simplu pixul acela să fie un pix special, ăla care îl vrei tu, adică să vezi că scrii ușor, că poți să, nu neapărat să fie frumos, dar să ții în buzunar fără să scrii nimic. Nu. În momentul acela, tu, de fapt, excelezi în scriere, orice ai scrie, orice manifestare o faci. Pentru că poate fi orice. Poți scrie un articol, poți scrie o carte, poți scrie o poziție ca avocat, orice. Este ca și cum vin cuvintele respective fără a face un mare efort, pentru că asta îți stă. Deci, dacă vom începe acum să spunem pentru fiecare în parte, haideți să începem mai întâi de aici, de la... Vom întoarce harta pentru a vedea fiecare poziția planetelor și începem de la Berbec. Și este minutul 18:45 și începem de la Berbec. Și ce avem aici pe hartă pentru Berbec? Mai întâi de toate va trebui să vedeți unde este Marte. Marte este în casa a 3-a. Deci voi din start sunteți din prima poziție în a 3-a poziție. Pentru unii dintre voi e posibil să aveți niște divergențe, comunitatea pe care o aveți acolo, dar trebuie să aveți curajul să înfruntați de fapt frații. Mare atenție la casa a 6-a, boli, răceli, o schimbare de vreme. Venus este în Suati și este față în față, deci din poziția lui Marte. Dar voi fi în Berbec, deja l-aveți aici pe Marte invizibil. În primul rând, să știți că vă susține soțul, soția, partenerul. Iar aici, din poziția, deci din casa a 3-a de unde sunteți, aveți un mare noroc pentru afaceri.
ceea ce trebuie voi să fiți foarte atenți aici, cineva care parcă ar veni în viața voastră să vă vândă ceva fals. Vedeți voi, casa 8 este guvernată tot de voi și de Ketu. Ketu se află în casa 6 și asta înseamnă o datorie pe lungă durată. Dacă doriți într-adevăr să vă cumpărați ceva, vă puteți cumpăra o casă, ceva la care să știți că plătiți până nu știu câți ani, deci o perioadă lungă de 20-25 de ani, asta depinde de voi, dar aici, în momentul în care eu am Ketu în casa 6, Marte în casa 3, casa 8, Scorpionul, este guvernată de Marte și Ketu. Jeișta este nakshatra sărăciei, sora lui Lakshmi. Deci mare atenție în ce veți pune banii pentru a nu vă aduce sărăcie sau lipsa banilor. Dacă este să investiți în acțiuni, mare atenție la acțiunile respective, să nu pierdeți bani. Mergem la semnul Taurului. 21-29. Jupiter este în prima casă, în Vrikshira, și de obicei Jupiter aduce expansiune, este numărul 3 și atunci înseamnă că pentru unii dintre voi, mai ales pentru doamne, pot fi însărcinate cu câteva săptămâni înainte de nuntă. Și aveți exact aici, pe casa 5-a, ceea ce mi-arată ce veți avea. Și sincer, atunci când am luna, Ketu, soare, Mercur, nu voi lua în considerare pe ceilalți, voi lua numai soarele. Soarele înseamnă că va fi un băiețel. Și este legat ceva dintr-o viață anterioară. Și aveți ceva legat de familia mamei. Venus este în casa a 6. Învingeți toți dușmanii care vin aici. La cei care nu se aplică acest lucru, cei care nu vor avea copii, ei bine, aici va trebui să fiți foarte atenți unde puneți banii sau câștigurile deci este un câștig nemuncit sau oportunitate care vine. Are două fețe. Vă sfătuiesc să citiți pagina lui Rahu. Le aveți sub comentarii. Special pentru acest lucru l-am făcut. Rahu este singurul care îmi poate înghite soarele. Deci este bine să le vedeți, pentru că voi sunteți exact pe axa respectivă, casa 11 cu casa 5. Casa 11 dețin banii, visurile voastre. Visurile sunt foarte mari, dar în casa 5 vi se iau visurile respective. Deci mare atenție. Da, într-adevăr, prin comunicare puteți să câștigați bani. Și aici este o realizare care vine în viața reală. Ați așteptat acest lucru. Dar în același timp am senzația că este ceva legat de o activitate de căutare, de știință. Este ceva la care ție îți dă o mare plăcere. În plus, acea casă este casa educației și educația copiilor voștri. Casa în care veți pune mantre. Casa care vă ajută cel mai mult să puteți să stabiliți ceva pentru viitor. Și am senzația aici că ceva se mișcă foarte repede, exact ca o mișcare a unui șarpe. Deci va trebui să vă mișcați rapid în ceva. Vă cere, într-un fel sau altul, să faceți această mișcare. Mare atenție la cheltuieli, pentru că l-aveți pe Marte în casa a doua. Mare atenție acolo. Și posibil mare atenție la comunicarea pe care o faceți, pentru că
Vedeți voi aici, Marte este în Gemeni, Gemeni este guvernat de Mercur, Mercur este în casa a 5-a. Deci, mare atenție felul în care discutați sau spuneți ceva sau dacă într-adevăr vorbiți pe un podium sau doriți să spuneți ceea ce ar trebui să spuneți pentru afacerea voastră, ar fi bine să nu spuneți chiar totul sau într-o oarecare măsură să nu vă atingă de fapt afacerea voastră. Mergem mai departe cu Gemeni. Gemenii din start se apucă de sport. Deci, să vedem minutul, pentru că mulți dintre voi vor merge pe minutele respective. Atunci când aveți Marte în prima casă, să știți că mulți dintre voi, și mai ales pe tranzit, în primul rând, cu siguranță, va fi pur și simplu o transformare extraordinară, pentru că vor fi oameni puternici care te vor aduce pe podium, care îți vor recunoaște de fapt munca, să zicem. Este ca și cum îți faci teritoriul tău. Dar în același timp, va trebui să înțelegeți că voi trebuie să vă protejați locul respectiv. Deci, să nu aveți impresia că în momentul în care veți ajunge acolo, toată lumea este fericită. Nu. Ești exact ca un soldat care trebuie să stai în gardă pentru a nu veni altcineva să-ți ia locul respectiv. Deci, e un fel de podiumul acela pe care îl aveți, royal, sau confortul unde îl aveți, va trebui să-l aveți și la voi acasă și la muncă. Va trebui în același timp să vă apărați într-un fel sau altul tot ce este al vostru. Și mai ales cei care au posibilitatea să cumpere de fapt o casă, să cumpere un pământ. De ce? Marte este pământ, real estate. Sau unii dintre voi poate chiar încercați să mergeți să faceți o afacere sau să câștigați niște comisioane prin real estate. Aici excelați. Dacă eventual căutați ceva de genul acesta, ar fi bine să încercați astăzi, pentru că veți găsi ceva extraordinar de bun. Iar Jupiter, pentru a vă ajuta, fiind în poziția 12, înseamnă că este bine să donați, știu eu, unui templu, unei religii sau chiar la un preot sau unei organizații, orice, dar donați ceva ce ține de divinitate, spiritualitate, pentru a vă ajuta să luați ce este mai bun, să cumpărați de fapt ce este mai bun pentru voi. Și pentru că voi aveți pe Rahu de fapt în casa a 10-a, v-aș sfătui, dacă eventual aveți o casă în împrejurimile voastre, cineva care este foarte sărac și nu are bani să-și cumpere ceva sau chiar să-și plătească curentul electric, este bine să faceți o donație sau, mai bine zis, să le dați curentul electric înapoi, pentru că veți avea o mulțime de binecuvântări. Nu e cazul să știe că voi ați făcut acest lucru, pentru că atunci binecuvântările sunt mult mai multe, pentru că ei nu știu de ce. Dar cineva care va veni și le va spune că cineva a venit și a plătit pentru voi, sau poate nu au un bec, poate nu au ceva, mergeți să le faceți acest lucru. Iar dacă eventual nu au ceva în casă care le trebuie, donați. Donați, ori le dați bani, ori mergeți să cumpărați ceva pentru ei, ceea ce le lipsește. Pentru că asta este până la urmă aici.
Momentul în care aveți ca remediu, să zicem, și mai ales direcția pe planeta respectivă. Bine, Marte este de fapt aici în prima casă, dar Marte întotdeauna reprezintă sudul. Deci chiar în sudul casei voastre, în sudul, din poziția casei voastre, cine stă la sud? Deci poate că acel cineva care stă acolo la sud are o mare nevoie de ceva. Nu contează. Dar în același timp să știți că în momentul în care faceți donația, Marte devine foarte puternic. Rahu vă propulsează pur și simplu în carieră, fiind față în față cu toate planetele eclipsei. Deci aici este de fapt un nou început, ceva extrem de puternic. Iar cei care doriți să aveți un bebeluș, să știți că Venus este în casa 5-a, Venus este sperma tatălui și veți avea o fetiță. Mergem mai departe cu racul. Haideți să mergem să vedem aici, rotăm la rac. Aici este puterea lunii. Eu aș spune că învingeți toți inamicii. Toate planetele la voi sunt în casa a 3-a. Mercur este acasă la el. Deci tot ceea ce ține de talentele pe care le aveți cu mâinile, puteți să le faceți. În plus, puteți fi traducători foarte buni, puteți vorbi online, puteți scrie ceva care să vă aducă un câștig extraordinar de frumos. Marte este în casa 12-a, ceea ce vă spune să aveți un pat bun și un somn bun, pentru că Marte aici nu vă lasă să dormiți, aveți foarte multe gânduri, dar dacă este vorba de a scrie o carte și nu dormiți noaptea, asta este cu totul altceva. Jupiter fiind în casa 11-a, realizarea visurilor voastre este în funcție de poziția lui Venus, pentru că Taurul este guvernat de Venus. Și este în poziția 6-a, Venus. Ceea ce nu este tocmai o poziție extraordinară pentru voi. Dacă dorești într-adevăr să-ți realizezi visele, înseamnă că tu trebuie să mi-o satisfaci pe Venus în casa 4, adică să cumperi ceva scump pentru casă, pentru luxul casei tale. Sau să faci o schimbare frumoasă în casă, chiar să dai cu var. Știu că nu este sezonul, dar Venus este alb, pink nu o să faceți casa, dar asta este ca energie. Și vă este activată și casa norocului, pentru că Rahu este aici. Și Rahu are ceva de a face cu apa. Eu vă sfătuiesc să mergeți să citiți ce am spus despre Rahu și mai ales că este în pești, asta înseamnă în apă, ca să puteți să-l controlați și să vă controlați de fapt norocul vostru, adică chiar să vă aducă noroc, este bine să puneți ceva ce ține de apă, ceea ce am spus în articolul respectiv ca remediu, pe sud-vest. Întotdeauna apa se pune pe noi pentru a-ți aduce oportunități, dar în momentul în care Rahu devine malefic, este bine să-l controlați altfel, pentru că acolo este pe sud-vest. Mergem mai departe cu leul și să notăm timpul. Leu. Ce avem aici pentru voi? Marea adunare a planetelor este în casa voastră a 2-a, deci mare atenție la banii pe care îi aveți în bancă, banii pe care îi strângeți, pentru că aici se ivește ceva care vă spune să cheltuiți. Întotdeauna când sunt multe planete, uneori ne aduce o combinație de energie. Mercur și Luna fiind combust de Soare, înseamnă că ceva nu este pe placul nostru. În primul rând, Luna deține mâncarea. Foarte mulți dintre voi veți fi tentați să mâncați junk food, să mâncați cartofi prăjiți și cu mai multă sare, un apetit care va aduce foarte mult mâncarea în ulei în acest timp.
Ce aș putea să vă mai spun este Venus în casa a treia. Vedeți voi aici, dacă doriți într-adevăr să deveniți faimoși, Rahu aici este în Uttarabhadrapada. Și Uttarabhadrapada în casa a opta ține într-un fel sau altul de gaz. Sau, fiind în casa a opta, în Pești, poate că într-adevăr va trebui să donați niște bani pentru a salva un acvariu. Deci un acvariu mare. Ceva la care poate auziți că nu au resursele respective și e posibil să se închidă. Ceva de genul acesta. Dar în momentul în care voi activați de fapt și apă pe direcția nord, fie o fântână arteziană, ceva de genul acesta, vedeți, aici este total diferit de celălalt, atunci ajutați nordul respectiv. Și să știți că aici trebuie să donați bani pentru a ajuta natura. Sau poate plantați copaci. Este foarte simplu. Venus în casa a treia, steaua stelelor. Ei bine, aici, cine este actor, să știți că veți excela. Posibil ca frații mai mici, surorile, să vă ajute, mai ales dacă aveți o soră mai mică. Și în această perioadă, în special în afaceri, veți avea obstacole, mai ales din partea partenerului. Îmi pare rău să o spun, dar va trebui să susțineți partenerul pentru a avea voi deblocările respective. De ce? Pentru că l-aveți pe Saturn în casa a șaptea în față cu voi. Invizibil, voi sunteți guvernați de soare și soarele se află aici. Deci e normal acest lucru. Iar din poziția în care soarele se află aici, din casa a doua, Saturn este în poziția 6. Deci numărați casele. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci este o piedică. Pentru că tu vrei să lucrezi și nu poți. Iar din a șaptea este Rahu. Deci voi trebuie neapărat să clarificați niște poziții pe care le aveți aici. Cel mai bine este că banii voștri vor veni din casa a treia. De ce? Pentru că este a doua din poziția soarelui la voi. Și posibil pentru unii dintre voi să fie din produse legate de Venus, de la cosmetică, din vinde haine, modă, ceva de genul acesta. Deci cei care sunteți puși pe comerț sub forma aceasta, ceva care înfrumusețează, este binevenit. Iar Rahu, să știți că sunt perdelele. Deci activați ceva frumos. Este bine să vindeți niște perdele albe cu trandafiri, cu flori. Și în momentul în care voi faceți, de fapt, TikTok-ul acela sau avem genul acesta, să vedeți cum lumea vine să-și schimbe perdelele. Pentru că sunt foarte frumoase și voi faceți bani. Mergem mai departe. Și aveți încredere în voi, pentru că nu e o poziție la care să stați să vă plângeți în pumni. Voi sunteți lei. Mergem la Fecioară. Toată acțiunea este la Fecioară. Și să vedem minutele. Pentru Fecioară este una dintre cele mai bune perioade în care pot face bani. Ce ține de mâini. Talent cu mâini. Vedeți voi, luna în Uttara Falguni este de fapt în Tara Balam, ceea ce am spus de la început. Mergeți, vă rog frumos, să vedeți paginile respective pe care eu am să vi le las în comentariu, în primul comentariu. Dacă voi înțelegeți să vă faceți Tara Balamul pentru fiecare în parte, mergeți pe calendar și notați de fapt care sunt de fapt nakshatrele cele mai bune pentru voi atunci când doriți să începeți ceva. Uttara Falguni este una dintre cele mai bune pentru Fecioare. Depinde unde aveți luna pe hartă, dar în tranzit în momentul acesta, ea câștigă.
Cu cât sunteți mai aproape de divinitate, vedeți voi aici Ketu. Ketu este de fapt călugărul. Când voi împreunați mâinile în față, în semn de rugăciune, voi de fapt câștigați. Cu cât vă rugați mai mult, cu atât câștigați mai mult. Și în plus, când bateți din palme, voi de fapt spargeți energiile. Aș sfătui fecioarele să înceapă din nou să scrie. Sau tot ceea ce fac să scrie. De ce? Pentru că, vedeți voi, Marte este aici, în casa a 10-a. Și activează cariera prin a face ceva. Fie că faci un proiect, fie că încerci să scrii o carte, fie că este chiar un articol. Scrie-l pentru că acea cerneală, acel pix te va ajuta. Marte ține de reflexologie, din nou, pentru că ține de gimnastică. Dar care gimnastică? Gimnastică a mâinilor, a degetelor. Știți să faceți reflexologie. Poate unii dintre voi chiar veți merge specific pe așa ceva. Sau poate unii dintre voi chiar vă doriți un masaj. Am să vă spun un mic secret. Atunci când sunteți foarte obosiți, când nu aveți absolut nimic în minte și nu știți ce trebuie să gândiți, sau poate că mintea este plină de foarte multe, nimic creativ, nimic, absolut nimic, nu vine nicio idee. Faceți un masaj la mâini, pentru că mâinile vă aduc acea energie. Planetele respective, Ketu, Soare, Mercur, sunt în hasta. Mâinile, degetele. Pentru unii dintre voi poate fi de fapt meditație, yoga, ceva ce aveți de-a face cu mâinile, dar pentru unii dintre voi sunteți atât de obosiți, durerile la mâini înseamnă că trebuie să faceți un masaj. Și fiind față în față Ketu cu Rahu, în zodia, Rahu fiind în zodia apei, posibil chiar să mergeți să înnotați unii dintre voi. Sau poate că înnotul sau mișcările în apă vă vor ajuta mai mult. Mare grijă întotdeauna să puneți cuvântul lui Dumnezeu în față, și în carieră și în tot ceea ce vă doriți. De ce? Marte este față în față cu Săgetătorul, care este guvernat de Jupiter. Jupiter se află acum în casa a 12-a în funcție de Marte. Întotdeauna vă uitați pe pozițiile respective. Deci în funcție de Marte, fiind primul aici, Jupiter este în poziția 12-a în funcție de Marte. Și asta înseamnă că norocul vostru, tot ceea ce vine ca bani, vine să vă ajute pe noroc. Este ceva ce vine fie din partea tatălui, posibil să primiți niște bani luna aceasta, de pe partea tatălui. De ce? Pentru că acea casă este guvernată de tată. Poate o proprietate. Venus este în casa a doua. Mai ales cei care sunteți născuți deja cu Venus în casa a doua, să știți că luna aceasta veți ține pur și simplu lingura. Știți cum este cei născuți cu lingurița de argint? Genul acesta. Veți avea ceva încercări, dar să știți că inamicul numărul 1 pentru voi nu este Saturn, pentru că voi aici încercați pur și simplu să fiți departe de oameni, să fiți lăsați în pace ca să puteți să lucrați. Pentru că este în purva Bhadravada. Voi lucrați ceva imens, ceva ce ține poate de o informație extraordinar de bună pentru toată omenirea. Ajutați oameni. Chiar dacă Saturn aici este retrogradat, este în Vărsător. Nu uitați, Vărsătorul este de fapt în poziția casei a 11-a invizibil. Ceea ce înseamnă că vă va aduce realizări dacă vă mișcați foarte rapid în formă de naga, ca un șarpe. Este o oscilare, aș spune un multitasking, faceți foarte multe lucruri în același timp, dar să știți că veți vedea rezultatele. Și veți avea ceva
chiar spre sfârșitul lui octombrie, care va excela pur și simplu. Am senzația că aveți o multitudine de binecuvântări de la persoane pe care nu le știți, poate. De ce? Vedeți voi, Marte este aici în casa 10-a și deține și Scorpionul, pentru că aici Scorpionul întotdeauna este guvernat de Marte și Ketu. Ketul îl aveți în prima casă, ceea ce ține de mantre, religie, monk. Nu poți fi călugăr, dar încerci să-i aduci pe oameni aproape de Dumnezeu. Marte fiind în casa 10-a, casa a 3-a este casa curajului, a fraților. Vrând nevrând aici se va câștiga din ceva. Fie este o proprietate, ceva la care voi nu aderați, dar parcă este ceva ascuns pentru că Marte deține și casa 8-a. Și aici este ceva care se ascunde, ceva care voi nu știți, dar veți excela. Și Marte întotdeauna, să știți, în casa 10-a vă aduce o reușită extraordinară în muncă. Deci, efectiv, voi sunteți susținuți. Dar trebuie să faceți o mare schimbare în viața voastră. Și aici aveți binecuvântările, casa nouă. Iar unii dintre voi, posibil, să studiați ceva sau să fiți tentați să studiați ceva sau chiar deveniți profesori. Și tot aici, posibil să aveți fie niște vești extraordinar de bune din străinătate, distanțe foarte mari, care vă hrănește sufletul, de fapt. De ce? Pentru că de aici poziția mergem în casa a 12-a. Casa a 12 este guvernată de soare și soarele este în prima casă. Deci vă hrănește sufletul. Aici este ceva extraordinar de bun. Se schimbă ceva în viața voastră. Mergeți să vedeți Tarabala, mergeți să vedeți Rahu, mergeți să vedeți Kalbairav. Poate unii dintre voi chiar faceți această schimbare și voi sunteți cei care găsiți nuanța adevărului, sufletul în sine. Ce este valabil în această viață. Și cei care faceți din remediile respective. Dacă nu doriți ca acele comentarii să fie publice, puteți măcar să susțineți, într-un fel sau altul, cine dorește să încerce, sub orice formă, de a schimba viața prin divinitate. Orice tip de această mișcare, chiar yoga, să știți că vă schimbă viața. Aduceți pacea sufletului și este foarte important. Dar voi excelați. Mergem mai departe să vedem ce avem pentru... Am stat un pic mai mult pe Fecioară pentru că este o energie foarte puternică care va merge oglindă și în casa peștilor. Deci în zodia peștilor. Pentru că se oglindește. Ketu și Rahu sunt față în față întotdeauna, distanță de 7 case, 180 de grade. Și se oglindește aici. Iar aici Fecioarele au mare nevoie de susținere din partea partenerului, partenerei, dacă au. Sau mare susținere din partea celor cu care fac afaceri. Pentru că aici este oglinda. Nu uitați, Rahu este oglinda. Dar mergeți să citiți mai bine, pentru că este bine să vedeți remediile respective. Pentru unii dintre voi ar fi bine. Și nu uitați că Rahu sunt gadgeturile. Deci dacă, să zicem, partenera are un talent anume pe electronică, să știți că vă va ajuta enorm de bine. Mergem mai departe cu balanța și vom scrie acum minutele. Balanța! Îl aveți pe Venus, mari oportunități care vin pentru voi. Vedeți voi, Marte, sunteți față în față cu berbecul și Marte acum este în tranzit în casa a 9-a.
Aici aveți mare grijă la călătoriile pe care le faceți pentru a nu pierde bani. Iar aici, adunarea asta mare pe care o aveți aici de planete, să fiți foarte atenți la hoții de buzunare. Rahu este în casa 6. Dacă eventual faceți analize de sănătate, de sânge, sunt binevenite analizele de sânge pentru că atunci înseamnă că voi atenuați ceva ce ține de Marte. Marte întotdeauna este malefic, deci o analiză de sânge sau o donație de sânge vă face bine pentru că atenuați ceva. O karmă nu poate fi ștearsă, dar în momentul în care acolo undeva este scris că tu trebuie să plătești cu un accident, care acel accident poate fi mortal, în momentul în care voi faceți o donație de sânge, voi de fapt începeți să faceți un echilibru. Eu luați în fața lui Marte. Și de ce spun lucrul acesta? Pentru că Marte este în casa a 9. Posibil să fie o ceartă cu tatăl, posibil să fie ceva legat de exterior. Pentru că aveți foarte multe planete în casa a 12. Pierderi financiare. Rahu, chiar dacă faceți analize la sânge, Rahu sunt ultraviolete, ultrasound. E posibil să faceți de mai multe ori analizele respective pentru că nu va ieși concludent ceva. V-aș spune dacă aveți implantat un microchip, ăla îl veți vedea cu siguranță pentru că este Rahu și este ceva de super inteligență. Deci vă recomand să mergeți să vizitați pe site în primul comentariu cine este Rahu. Dacă eventual aveți articole în casă pe care nu le mai folosiți, electronice, știu eu, cabluri, aruncați. Este prima curățenie pe care trebuie să o faceți voi, pentru că aici vă afectează sănătatea. Deci, un blocaj pe un punct cardinal vă afectează vouă sănătatea. Mare atenție este în pești. Pești ține de apă în primul rând. Deci, vedeți ce tip de apă beți. Evitați sticlele de plastic. Toată lumea știu că este foarte convenabil, să zicem, că să mergeți să luați o sticlă de apă în plastic, bineînțeles. Pe vremea, să nu mai spunem cui, erau aproape toate în sticlă. Cred că se știa de ce, dar în momentul în care voi știți că apa respectivă va sta în soare, în căldură, mai bine de 6 luni, un an de zile, undeva depozitată, este imposibil ca din plasticul acela să nu intre în apă. 1. Rahu vă cere o sticlă de apă. Mare atenție, casa 6 întotdeauna când este activată și având și luna în casa a 12, posibil sănătatea mamei să fie pusă. Deci ceva acolo va fi pentru voi. Dacă nu este pentru voi, înseamnă că este pentru mamă și asta ar însemna fie să mergeți cu mama la doctor, fie să faceți niște remedii pentru Rahu, pe care le găsiți în mare măsură pe ceea ce aveți în primul comentariu. Deci, pentru voi, Venus, voi faceți bani cu moda, faceți bani cu ceva ce ține de culoarea, poate albastru închis a lui Saturn, pentru că faceți trină cu casa a 5-a, sau, deci un blue marine, sau ceva ce ține de naval. Trina respectivă este, de fapt, am să vă arăt trina, deci casa a 5-a și casa a 9-a, care este, de fapt, guvernată de Mercur. Lui Mercur nu-i place în casa a 12-a pentru că devine confuz, dar odată ce guvernează aici casa respectivă a gemenilor și Marte se află aici, vor fi certuri. Sau, posibil, ceea ce vindeți voi vând și alții și atunci înseamnă că este o concurență strânsă. Dar Venus este de fapt capul vostru. În momentul în care voi faceți o reclamă și vă arătați frumos chipul, sau faceți o reclamă de cosmetică, sau faceți o reclamă care pur și simplu voi sunteți
acolo prezenți, deci capul vostru, fața voastră, pentru că asta este fața voastră, înseamnă că veți face afaceri bune. Nu uitați, în casa 8 îl aveți pe Jupiter. Deci, din start, sunteți susținuți, fie de familia partenerului, partenerei, fie de o asigurare, fie de niște ajutoare care vin, subvenții care vin. Pentru că asta se vede aici. Și Jupiter este în Taur. Taurul este guvernat de Venus. Deci pentru mulți dintre voi va fi ceva. Aici, în schimb, veți avea mici probleme, cei care aveți copii la școală, sunt încăpățânați și parcă nu puteți să-i dați la brazdă cu educația. Aveți răbdare. Ce ar trebui să-i faceți? Să le faceți? Fiind în Trină și cu Marte, ar trebui acel copil să-l luați afară, să-l lăsați în picioarele goale, să iasă toată energia din el. Nu-l lăsați în fața lui Rahu. Rahu este tableta, computerul, deci nu-l lăsați în față la așa ceva. Încercați să faceți o conexiune cu copilul respectiv, pentru că el în momentul în care știe că dacă își face lecțiile, va merge afară să joace copiii sau dacă este mai mare, vom merge undeva unde să fim împreună. Poate fi orice, un tenis de masă, poate fi un squash, poate fi un fotbal, orice. Cu siguranță veți găsi acea soluție, acul acela. Știți, în momentul în care vă puneți ceva în cap, balanțelor, ața respectivă poate să treacă și prin cel mai mic ac posibil, chiar dacă ea este șnur. Deci să nu-mi spuneți că nu găsiți o soluție, pentru că voi sunteți foarte buni în asta. Și aveți o diplomație înăscută. Cât de încăpățânat ar fi acolo, voi puteți să faceți față. Luna fiind în casa 12, mulți dintre voi pe casa 10 având rac, poate sunteți tentați să mergeți în exterior. Eu v-aș spune să faceți ceva online și să fiți prezenți în exterior prin online, nu prin prezența voastră, pentru că aici casa 12 nu vă satisface de fapt visele voastre. Mergem mai departe cu Scorpionul. Să schimbăm la Scorpion și schimbăm și ora. Scorpionii aici, vedeți, în casa 11 aveți toată adunarea de planete, acolo unde sunt banii lichizi, banii care vin în masă sau prin oameni importanți. Aici este ceva care voi doriți să excelați, poate o afacere. Rahu este oglindire în casa 5-a. Mare atenție! Cineva încearcă să vă fure drepturile. Saturn în casa 4-a, haideți să o spunem pe românește, e o lene care pur și simplu nu vreți să ieșiți din casă. Deci, parcă dați telefon la cineva să vă aducă ce vă trebuie sau ce este, pentru că pur și simplu nu vreți să faceți niciun tip de mișcare. Vreți să stați acolo singur sau vreți să faceți curat sau ceva la care vreți numai voi cu voi. Dar Saturn retrograd este pur și simplu să stai lungit în pat. Nu pentru că ești bolnav, nu. Poate o faci pe bolnavul sau poate zici că ai o durere de cap ca să scapi de toată lumea și toată lumea să plece de acasă. Asta este singurul. Venus este în casa a 12-a. Pat, somn. Poate unii dintre voi chiar aveți nevoie de somn. Sunteți norocoși pentru că Jupiter este în casa a 7-a. Și asta înseamnă că sunteți susținuți de parteneră. Nu întrevăd o mare iubire aici, pentru că nu este același lucru. Nu se vede același lucru. Dar Jupiter va aduce, de fapt, o susținere imensă. Dacă eventual faceți afaceri cu cineva, să știți că sunteți super susținuți.
În plus, Marte este în casa 8-a. Nu uitați că Marte, de fapt, este guvernatorul vostru și Ketu. Posibil pentru unii dintre voi să câștigați niște bani din comisioane sau pur și simplu afacerea respectivă la care lucrați sau serviciul pe care îl aveți vă ajută enorm cu o bursă sau cu un bonus, chiar dacă voi vă odihniți acasă. De ce? Pentru că atunci când vă faceți treaba, voi vă faceți treaba excelent, dar trebuie să aveți în minte că cineva va merge să arunce cu mâl pe voi la șeful cel mare, pentru că soarele este aici în casa 11. Face că voi sunteți inspirați și posibil să discutați acest lucru înainte ca persoana respectivă să meargă. Deci, faceți ceva la care acest Rahu să nu aibă putere. Pentru că aici este un trick. Casa a 5-a sunt câștigurile la care nu se depune un efort. Casa a 5-a este, de fapt, a unei persoane care se îndrăgostește de voi, dar de fapt vine pentru a mânca tot ce faceți voi. A vă fura banii, a se folosi de voi. Deci mergeți încă o dată pe linkul acela, citiți tot articolul, faceți ceva din remediile respective pentru a vă îmbunătăți viața și odihniți-vă mai mult. Saturn retrograd în casa 4-a. Dacă doriți să cumpărați o casă, vă rog frumos să nu cumpărați o casă veche, pentru că va avea mari probleme cu fierul din construcția respectivă. Este deteriorat. Deci, cine are în gând să meargă să cumpere o casă, mare atenție, aduceți un specialist pentru a vă spune ce se întâmplă cu casa respectivă. Și de obicei, cei care aveți Rahu în casa 4-a, de obicei aveți multe spirite acolo. Și întotdeauna să încercați să nu cumpărați o casă veche, foarte veche, și înainte de a intra e un fel de a rașcheta casa aia, de a schimba energiile, de a bate din crătiți dacă nu aveți bol de Tibet sau, știu eu, clopoțele, genul acesta. Pentru că în momentul în care e o energie veche de sute de ani acolo, ceva este în zidul acela sau în mobila respectivă, ceva se întâmplă acolo. Deci, mare atenție aici. Mergem mai departe cu Săgetătorul. Am zis că poate mi-ia videoclipul respectiv ceva mai puțin, dar se vede că e destul de mare. Și avem deja 1 oră și 2 minute care începem acum la Săgetător. Ce avem la Săgetător? Marte. Mici divergențe cu partenerul, partenera sau cu omul de afaceri. Jupiter este în casa a 6-a, vă ajută să excelați. Și vedeți voi că avem de fapt casa a 6-a și casa a 11-a Venus. Deci, poate că vestea se duce prin femei la ce lucrați voi. În plus, Jupiter vă guvernează și fiind în casa a 6-a vă susține, învingeți în fața tuturor inamicilor, pentru că aici veți fi constanți să câștigați. Ce vă provoacă cel mai mult? Casa a 10-a, cariera. Deci, mare atenție! Voi ar trebui să mergeți în direcția lui Rahu. Deci vedeți postarea pe care am pus-o pe site la mine, Rahu, remediile pentru Rahu. Nu mergi împotriva lui, mergi cu el. Iar pentru unii dintre voi folosiți culoarea violet. De ce? Rahu este ultraviolet. Și mergeți pe cursul ceasului, dacă vreți să vă înscrieți, bineînțeles, să vedeți cum vă poate ajuta un ceas și vă schimbă viața. Aici vă schimbă total cariera. Și veți avea femei importante în viața voastră care vă vor ajuta. Deci, care au, de fapt, o poziție politică sau în societate foarte puternică. Sunt de neatins. Dar, spre marea voastră surprindere, veți fi ajutați. Saturn în casa
a treia. Lipsiți de curaj, nu aveți chef de nimeni, încercați să vă închideți în voi, nu vă înțelegeți cu frații în general mai mici. Rahu în casa a patra, ceva nu vă convine în casă, pentru unii dintre voi e posibil să schimbați ceva în casă. Încercați să vedeți ca poziția sud-vest a casei unde vă deranjează, dar încercați și poziția sudului. Pentru unii, casa a șaptea poate fi centrul casei sau centrul casei poate fi casa a noua. Deci, vedeți ce aveți acolo și vă deranjează, ce ocupă un loc special și pur și simplu vă blochează energiile de a vă merge bine. Pentru că nu aveți ceva la care aș spune, da, este ceva grav. Nu. Este ceva pe poziția poate respectivă sau aș spune casa, ceva la care voi doriți neapărat să schimbați. În plus, casa a patra ține de nord-est. Dacă voi nu vă rugați și vedeți, sunteți față în față cu hasta, mâinile în formă de rugăciune. Dacă voi nu vă rugați, dacă voi nord-estul vostru nu este perfect curat, dacă nu ați aprins o candelă, mă repet, mergeți pe postările mele, nu aprindeți candelă cu ulei de floarea soarelui. Foarte important lucrul acesta. Floarea soarelui curăță pământul, adică să spunem că aveți în grădină undeva un loc unde depozitați toți uleiul pe care l-ați folosit la cartofi prăjiți sau la altceva, dacă v-a rămas sau este murdar, la pârjoale, orice. Ei bine, în locul respectiv, dacă voi plantați floarea soarelui, 2 ani la rând cel puțin, veți vedea că pământul respectiv este perfect fertil, pentru că floarea soarelui are proprietatea de a atrage toate toxinele din pământ și a lăsa pământul curat. Și un ulei care el curăță pământul, nu este bun să-l puneți în candelă. Puteți să puneți ghee făcut din lapte de vacă, puteți să puneți ulei de muștar, ulei de nucă de cocos, uleiul de susan este o temă aici. Susanul se pune numai sâmbătă după ce apune soarele. Miroase extraordinar de frumos, dar susanul este pentru Saturn. Deci în momentul în care voi vreți să aduceți ceva bun pentru Saturn, cum l-aveți aici pe Saturn, în casa a treia și aveți piedici din partea comunității, a fraților, este bine să aprindeți o lampă sâmbătă după apusul soarelui la 2 ore și ceva. Deci după apusul soarelui. De ce? Saturn este fiul soarelui și ei nu se înțeleg. Plus reprezintă karma. Dar nu v-ar strica cei care, bineînțeles, ați venit, sunteți inițiați să faceți mantrele respective și mai ales Kalbhairav. Deci, mergem mai departe cu Capricornul. Să vedem ce avem aici. Deci, 1, 0, 8, 18, să notăm ora și mergem aici. Ce este activat aici? Casa noua, casa norocului, dar în același timp este activată și cu Rahu casa a treia. Deci, pentru unii dintre voi, poate centrul vostru este familia voastră, sunt prietenii voștri, sunt cei din jurul vostru. Mare grijă, poziția de sud în același timp. Pentru că aici, oricât ați vrea voi să fiți samariteanul bun și a fi aproape de familie, veți fi folosiți. Vor fi niște neînțelegeri din partea familiei cu tatăl, pentru unii dintre voi. Ce este bine este că veți excela în carieră cu Venus. Venus vă aduce ceva extraordinar de bun. Venus este prieten cu Saturn, deci prin excelență veți avea curajul să puneți ceva la care să lucrați foarte mult. În plus, unii dintre voi, poate cei tineri,
Posibil să mergeți la niște studii superioare legate de Marte. Marte fiind în casa a 6-a, de obicei ne aduce cel mai bun bucătar sau cel mai bun inspector de poliție. Vor fi vociferări pe așa ceva, dar oamenilor chiar le plac meseriile respective. Știu, poate s-a denaturat într-o oarecare măsură, dar vedeți voi un inspector foarte bun, cineva care vrea dreptate, cineva care luptă pentru dreptate, cineva care luptă pentru administrația publică, cineva care îi place foarte mult să gătească, cineva care are un talent anume de a tăia un material în croitorie. Aici se manifestă, pentru că Marte are de-a face cu foarfecul, cuțitele, focul, armele. Mare atenție unii dintre voi unde vă puneți toate ustensilele din casă, pentru că vă produce un adevărat război în casa voastră. Totdeauna ustensilele aproape toate stau pe sud, șurubelnițe, bormașine, genul acesta. Dar cele din bucătărie, să încercați pe cât posibil să fie toate culcate. Știi, mai avem un suport în care punem lingurile, toate astea. Nu putem să facem chiar totul, dar întotdeauna va fi o schimbare de energie acolo. Deci nu se poate modifica totul în casă, nu putem să scoatem toate oglinzile din casă, nu putem să facem lucrurile acestea. Dar mare atenție la ce este ceva semnificativ și va atrage atenția. Iar Rahu întotdeauna sunt oglinzile. Deci fiți atenți unde aveți oglinzi. E posibil să aveți o oglindă pe partea de sud. Încercați să o mutați de acolo. Dacă nu, puneți un remediu. Aveți pe vastul. Mergem mai departe și în plus aș vrea să vă mai spun, casa nouă odată activată vă pune într-o situație în care să vă împingă către divinitate. Să mergeți la un guru sau să mergeți la un preot sau să mergeți la cineva înțelept cu care nu ați avut poate niciodată o conversație, dar trina respectivă asta este, vă ajută, e un fel de a îngenunchea și asculta de fapt ceea ce vi se spune. Și întotdeauna când vreți să luați binecuvântările unui profesor, nu mergeți să-i vorbiți într-un fel răstit sau să vă impuneți în fața unui profesor. Oricât de bun, de rău ar fi. Niciodată. Este profesor. Are o experiență de ani de zile. Are o experiență pe care tu nu ai. Posibil ca omul acela să fi trecut prin generații și generații și generații de oameni. Au trecut în fața lui. Este bine să te înclini în fața lui. Chiar să-i atingi picioarele și să spui măcar din experiența, 1% din experiența pe care o are omul ăla. Poate nu este capabil să-ți explice totul sau tu să înțelegi felul în care el explică, dar este un profesor. În momentul în care voi denaturați felul în care este văzut acel profesor, atunci vă construiți o karmă, pentru că voi aveți în casa nouă toate planetele. Deci, mare grijă! Trină cu Jupiter în casa 5-a. Fii înțeleptul din tine, încearcă tot ceea ce îți cere un profesor să le faci și cu siguranță vei excela. Cu siguranță. De ce? În casa a 12-a este în Săgetător, din nou Jupiter. Mergem mai departe cu Vărsătorul și notăm ora 1. Deci nu m-am gândit că vom ajunge până aici. Deci 1 și 14 să-i punem. Să vedem ce avem aici pentru Vărsător. Saturn. Voi guvernați. Marte este în casa 5-a. Unii dintre voi posibil să vă certați cu copii sau să aveți copii obraznici sau un prieten cu care nu vă înțelegeți și tocmai acum. De ce? Aflați niște secrete. Spontan ies la suprafață ceva. O eclipsă asta face. Rahu este în casa a 2-a, deci poate ține de
salvările voastre de bani sau ceva economic, dar dacă eventual încercați să câștigați niște bani nemunciți, ascunși, fiți foarte atenți aici, pentru că Rahu în casa a doua vă duce chiar la închisoare. Rahu are pofte mari în casa a doua. În primul rând, casa a doua ține și de mâncarea din casă. O să aveți o poftă mare de a mânca. Ceva straniu, care n-ați mai mâncat niciodată, dar deodată vi se deschide un apetit, vreau aia, Rahu asta face. Și mare atenție la alcool, pentru că este în casa a doua ce bei și ce mănânci. Este ce ține de burtică, să-i zicem. Toate planetele sunt în casa a opta. Asta înseamnă misticism, astrologie, bani ascunși sau ceva ce ține de o asigurare. Este ceva ascuns aici. Îndepărtați-vă de lucrurile acestea. Eu aș spune să mergeți către ceva care doriți să cercetați, dar dacă eventual aveți probleme cu cineva, partenerul vostru, ar fi bine să căutați cam totul. Să vedeți dacă într-adevăr banii respectiv se cheltuie așa cum spune sau este pur și simplu o cortină în fața voastră și voi habar n-aveți ce se întâmplă. Toată lumea din afară știe, în afară de voi. Iar aici sunt foarte mulți care sunt cu ochii pe banii voștri. Cei care v-a strâns niște bani și care nimeni nu are acces și care nimeni nu știe câți bani aveți, sunt cu ochii pe voi. E un fel de a spune, Doamne, când mai moare ăsta ca să pot să iau banii respectiv, că și așa îi împărțim. Asta este, deci n-aș putea să vă mint. Casa noua, Venus, vă sfătuiesc să mergeți într-un loc plăcut, în care să vă odihniți, într-un loc în care știți că vă simțiți bine. Jupiterul îl aveți iarăși în casa a patra, deci este ca și cum ați avea un loc în care se extinde. Pentru voi nu este casa în sine, pentru voi casa respectivă ați transformat-o poate în templu sau într-un loc sfânt sau în ceva în care vă face o mare plăcere. Acasă, nicăieri nu este ca acasă. Vă simțiți extraordinar de bine. Ce este bine aici? Marte fiind în casa a cincea, Jupiter fiind în casa a șasea. Posibil unii dintre voi să mergeți să vă interesați de, nu neapărat de o casă, ci o casă, cât de mică ar fi, să aibă o grădină mare. Și este exact ceea ce vă doriți voi. Iar pentru unii dintre voi, partenerul se interesează în a cumpăra ceva pentru voi. Mare atenție la carieră, să nu cheltuiți mai mult decât trebuie sau să vă luați ceva care este foarte mare în extindere și să nu o puteți plăti, pentru că atunci înseamnă că nu puteți să plătiți niște datorii. Marte deține cariera acolo. Cu Marte trebuie să ai curaj, dar trebuie să știi și cum să administrezi. Și mergem acum la Pești, care vor fi față în față cu toate planetele. Vom nota o oră și 18 minute și 30 de secunde în momentul acesta. Marte este în casa a patra. Voi stați în casă cât stă pisica în coadă. Dar vă cumpărați o casă sau poate doriți să plecați într-o altă țară sau în țara băștinașă de unde proveniți. Aveți intenția de a vă odihni undeva unde vă face o mare plăcere. De ce? Pentru că casa a 7 este ocupată de planetele respective și asta înseamnă că e posibil voi, ca nativ, să mergeți către ceva ce ține de poate pământul băștinaș al persoanei cu care sunteți. Poate că într-adevăr relația respectivă este o relație karmică pentru a merge sau a vă odihni sau a fi cu o persoană anume. Venus este în casa a 8-a.
Venus ține întotdeauna de frumusețe. Ce este aici ascuns? Vedeți voi, Venus în momentul în care se roagă foarte mult, vă dă toate dorințele posibile. De ce? Pentru că Venus încearcă să vă facă să trăiți voi bine. Sunt Asura. Asura te ajută. Nu este ceva urât, este ceva care în realitate poate nu-ți place când te uiți la felul tău de a fi. Trebuie să accepti felul în care ești. Că ești slab, că ești grăsuț, că ești urât, că ești frumos. Accepti așa cum ești și atunci înseamnă că te accepti și ceea ce faci tu pentru tine te propulsează. Ce vrea să-ți spun aici, în casa 8-a? În primul rând îți vei cumpăra ceva fără ca părinții, partenerului să nu știe. Sau ai o atracție deosebită spre ceva care are aer. Tu poți să vinzi aici fluiere, poți să vinzi orice instrument care are aer, pentru că ești balanță. Ceva care este frumos, ceva care aduce muzică aerului. Știți, acele sunt nu neapărat ceva care se prinde. Am un lapsus. Acum îmi vine ideea de ceva care să facă sunete frumoase în casă. Ca niște clopoțele de aer, de vânt, clopoțele de vânt. Deci, cineva care investește în clopoțele de vânt, cineva care investește în acel adunător de vise. Ați văzut, cred că le-ați văzut cam peste tot la accesorii. Veți scoate bani din ele. Chiar dacă le scoateți online. Vă extindeți imediat în comunitate. Jupiter este în casa a doua. Deci cu siguranță este ceva la care voi cumpărați ieftin, foarte ieftin, și le vindeți la un preț mai mare. Este ca și cum ați face un order cu foarte multe lucruri de genul acesta, diferite culori, de la bambus, metalic, și veți câștiga bani din acest lucru. Deci e ceva la care puteți să investiți și le vindeți online. Mare atenție, le vindeți online. Este impresionant chestia asta. Jupiter este în casa a treia. În primul rând, activează comunitatea din jurul vostru, dar activează și casa a 10-a, pentru că el este de fapt și în casa a 10-a care este karma ta. Deci ce ar putea? Și din poziția a 8-a, voi sunteți, deci din poziția a 8-a este a treia casă, care de fapt se află iarăși aici din poziția voastră naturală. Jupiter se află aici. Și asta înseamnă că veți câștiga din ceva ce ține de vânt. Dar e frumos. Aer. Și pur și simplu se duce mesajul foarte repede. Pot fi clopoței, orice tip de accesorii de genul acesta. Iar pentru unii dintre voi se întrevede o relucare. Vedeți, aici este o relucare. Unii dintre voi, fie vă luați partenerul și veniți voi pe pământul băștinaș, fie inversul. Saturn în casa a 12-a. Este ca și cum îmi doresc să merg acolo unde vreau să rămân, unde vreau să mor, cum s-ar zice. E ceva la care vă atrage enorm de mult. Iar aici aveți probleme cu articulațiile, oasele și faceți un control la ochi. Ochiul stâng, mai ales. Deci, în majoritate, să știți că aici veți excela în afaceri dacă aveți un partener de afaceri. Este super excelent pentru voi în a face bani ascunși prin aplicații, pentru că Venus este aici. Și unii dintre voi să știți că puteți face niște preziceri foarte frumoase aici. Venus ține și de ceas.
Vedeți, Rahu este în prima casă. Încercați să fiți voi înși vă, dar nu prea reușiți. Citiți articolul cu Rahu pe care vi-l las în primul comentariu. Mergeți să citiți și Tarabala pentru a vedea exact dacă luna aceasta în Uttara-Falguni este bună pentru voi astăzi. Încercați să faceți ceva pentru voi, pentru a învăța corect astrologia și pentru a înțelege ce vă arată de fapt tranzitul. Și încet, încet, cu ceea ce vă pun ca informație, planetele, în general, remediile, încercați să vă schimbați viața. Și aștept comentariile voastre, mai ales de la cei care deja au început să-și schimbe viața. Și sper să ajut mult mai mulți. Vă aștept cu mare drag, să știți că videoclipul acesta a fost pur și simplu instantaneu, nu a fost ceva planificat, de aceea am pus prașna și am încercat pe cât posibil să vă ajut. Numai bine, la revedere, ne auzim!